Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod din seria de minigames. Eu sunt Ștefan și astăzi jucăm Color Shuffle. Nu știu exact ce este, dar o să văd. Trebuie să fac episodul rapid, că na. După... Deci... da. Stai, Color Shuffle, ăsta e hide and seek? Sau ce? Sau ce trebuie să fac? Băi, nu știu dacă e fix hide and seek sau un fel de hide and seek. Dar nu. Stai, ăsta e hide and seek, băi, eu credeam că e Color Shuffle, doamne. Mă curc totul. Băi, o să ne prindă, pe mine o să mă prindă. Dați-l, ce bine că îl pot vedea. O să mă prindă și o să mă omoare. Ce noroc pe mine. Ia uite, nebunii. Nu, te rog. Mătar seeker. Hop. Oh, fuck. De acolo. Nu mă vede, nu? Nu, nu mă vede. M-a dormit. Da, deci eu credeam că e Color Shuffle și încolo, dar am dat click pe hide and seek să intru, după se încărca foarte greu, după am dat pe Color Shuffle și după m-a dus direct și că încolo de fapt era hide and seek. S-a dus? Nu sunt sigur și nu vreau să mă duc să mă uit. Așa. Stați un pic. Gata, mai frumos. Ok, unde-s? Rainbow, yay! Nici măcar nu știu unde e ăla. Hai, uite-l, uite-l. Jos la mașină. Ieși aici. Da, nu o să mă prinde niciodată dacă... Ce? Aici n-au voie să sară. Ok. El e sus, eu este jos, eu este jos. Nu. Dar pe toxic. Se încarce ceva, dar nu. Haide, încarcă-te, încarcă-te. Hai să facem pe toți. Praf, să câștigăm acest hide and seek. Nu e greu. Nu e greu, nu e greu. Se încarcă foarte greu. Așa. Unde e ăla? Să văd câte FPS-uri am. 26. Uitați. Haha. Trebuie să se numească Resource Pack Shuffle. Ui, câte Resource Pack-uri. Seeker. Un singur seeker și nu mai... Nu. M-a văzut și acum vine după mine. Îmi pare. Cum cobor, mă? Cum ies afară? Cum ieșeam afară? Ia uite pe aia cum se ascund.
Nu. Arena ia sfârșit în... Bă, deci e greu pentru că eu nici măcar nu sunt bookshelf sau na, sau ceva care să mă deghizez foarte bine. Alții sunt. Ce? Nu. Ce s-a auzit? De ce? Încă tot seeker-ul a murit. Mamă, ce seeker varză. Așa. Super varză. Ha. 3, 2, 1. Câștigăm. Mamă, noi îl batem. Stai. The Hiders have won. Yay! Nu prea cine știe ce sfârșit, dar da. Atât am bun și cu episodul ăsta de Hide and Seek. Dacă vă place episodul și seria, nu uitați să dați like ca să mă faceți fericit. O zi bună!